Înălțarea Domnului Iisus la cer, un eveniment deosebit de important în lucrarea pământească a Domnului Hristos. Un eveniment deosebit de important. Poate, dacă ar fi să-l echivalăm, am putea să-l echivalăm, fără să greșim, cu venirea Lui pe pământ. Sărbătoarea întrupării cuvântului, sărbătoarea întrupării Domnului Iisus Hristos, momentul când a venit pe pământ, a îmbrăcat trup de om, făcându-se asemenea nouă oamenilor, poate să fie la fel de important ca și momentul în care a încheiat lucrarea pământească și s-a întors în sânul Tatălui, s-a întors în prezența Tatălui de acolo de unde a venit. Înălțarea Domnului Iisus marchează sfârșitul, împlinirea completă a lucrării de pe pământ. Și binecuvântăm numele Domnului că astăzi putem să avem o asemenea sărbătoare în numele Domnului, în care să ne aducem aminte de momentul în care Mântuitorul a încheiat lucrarea pe care a avut să o facă pe pământ și s-a înălțat la Tatăl, s-a înălțat în slavă. Gândindu-mă la importanța înălțării la cer a Domnului Iisus, mă gândesc la ea din cel puțin două perspective. Dacă ea ar fi fost, sau dacă Domnul și-ar fi făcut lucrarea pe pământ în vremea noastră, să nu se nască acum 2000 de ani, să nu facă acele minuni în urmă cu 2000 de ani, să nu se înalțe în urmă cu aproape 2000 de ani, ci în zilele noastre. Dacă ar fi avut Petru, apostolul Petru, la îndemână un telefon mobil să filmeze înălțarea Domnului la cer și apoi să-l pună pe internet, să-l pună pe toate canalele media, ce știre ar fi fost aceasta? Cum ar fi dezvoltat știrea aceasta toate agențiile de presă? Ce ar fi putut să spună despre un asemenea eveniment? Ar fi trecut el oare așa neobservat? Dacă mă gândesc numai la setea de senzațional pe care o are societatea zilelor noastre, mă gândesc că ar fi fost descris evenimentul acesta în fel și fel de cuvinte și ar fi fost vizionat de toată planeta, de la un capăt la altul, că e ceva extraordinar, ceva ieșit din comun. Dar Dumnezeu și-a găsit, după știința Lui, după planul Lui mai dinainte, cea mai potrivită vreme în care Domnul Hristos să vină pe pământ, să-și desfășoare întreaga activitate, să deruleze întreg planul Tatălui de mântuire a omenirii și apoi să se înalțe la ceruri în același mod în care a venit. A venit la ceruri, a venit de la ceruri și s-a întrupat într-un staul, într-o iesle. A trăit smerit pe pământ împreună cu ucenicii Lui, a săvârșit minuni și în dreptul unora dintre ele a spus să nu spui nimănui nimic, să păstrezi tăcere, să ții secret, să nu spui la nimeni. Și apoi, într-un mod cât se poate de natural, cât se poate de firesc pentru El, care e Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, când lucrarea a ajuns completă, s-a înălțat la Tatăl. Momentul acela Domnul Iisus Hristos l-a anticipat pentru ucenicii Săi și în Evanghelia după Ioan spune: eu mă duc de unde am venit, mă duc la Tatăl, și pentru că vă spun că mă duc, întristarea v-a umplut inima, dar mă duc oricât de grea e despărțirea. Mă duc pentru că ăsta e planul Tatălui. Am sfârșit lucrarea pe care mi-a dat să o fac, iar acum mă întorc la Tatăl pentru lucrarea care urmează făcută. Și aici găsesc perspectiva pentru care înălțarea Domnului Iisus Hristos este așa de importantă. A promis că va reveni. Și în dimineața asta, ca și în alte ocazii de atâtea ori,
am încorporat în rugăciunile noastre una din promisiunile Domnului Hristos. Parcă în dimineața aceasta am făcut-o mai mulți dintre noi într-un mod cât se poate de personal, cât se poate de individual. Doamne, Te-ai dus să-mi pregătești și mie un loc. Am auzit de câteva ori în dimineața asta. Și ce frumoasă este promisiunea asta. Înălțarea Domnului Iisus la cer, din perspectiva promisiunilor pe care le-a făcut, este garanția că El poate împlini ce a promis. A promis că se duce să pregătească ucenicilor săi un loc. Slăvit să fie Domnul pentru asta. Când ucenicii l-au văzut înălțându-se, au știut că lucrarea pe care o are de făcut este să le pregătească un loc și să revină. Așa ne spune Evanghelistul Ioan în capitolul 14, versetul 2 și 3, notând promisiunea Mântuitorului nostru. Promisiunea asta a rămas valabilă și astăzi. Și de atunci și până astăzi, copiii lui Dumnezeu, ucenicii Domnului Hristos, s-au agățat cu toată forța credinței lor de promisiunea asta. Mântuitorul, cel care s-a desprins de pământ când și-a terminat lucrarea, s-a înălțat la Tatăl și s-a dus să pregătească un loc. Dar nu doar asta e promisiunea pe care a făcut-o. Nu e singura, nu e unica, deși e cea mai dragă inimilor noastre. Tot în Ioan, Mântuitorul promite că lucrarea pe care o are de făcut la Tatăl până la revenire este să mijlocească. În Evanghelia după Ioan, capitolul 16, în versetul 7, citim cuvintele pe care le cunoașteți. Totuși, vă spun adevărul, vă este de folos să mă duc, căci dacă nu mă duc eu, mângâietorul nu va veni la voi. Dar dacă mă duc, vi-l voi trimite. Asta este promisiunea trimiterii mângâietorului pe care o face Domnul Iisus Hristos în pregătirea ucenicilor pentru înălțare. E în folosul vostru, pentru că atunci când plec, un alt mângâietor, un altul de același gen, un altul cu aceeași putere, un altul cu același mandat, va veni și va rămâne în permanență cu voi. Promisiunea unui mângâietor permanent face parte din promisiunile pe care Mântuitorul le face când vorbește despre înălțarea sa, despre plecarea lui de pe pământul acesta. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 14, în versetul 12, Domnul Iisus spune așa: adevărat, adevărat vă spun că cine crede în mine va face și el lucrările pe care le fac eu, ba încă va face și altele mai mari decât acestea, pentru că eu mă duc la Tatăl. Și orice veți cere în numele meu voi face pentru ca Tatăl să fie proslăvit. Mă duc să vă pregătesc loc și mă voi întoarce. În timpul acesta vă voi trimite mângâietorul care va fi în permanență cu voi. În timpul acesta lucrările pe care le faceți sub îngrijirea, sub coordonarea mângâietorului care va fi în permanență cu voi, sunt mai mari decât lucrările pe care le-am făcut. Și mărturisesc că de fiecare dată cuvintele acestea și promisiunea asta a Mântuitorului m-a înfiorat. Cum, Doamne, să spui ucenicilor? Cum, Doamne Dumnezeule, să spui urmașilor Tăi că vor face lucrări mai mari decât lucrarea pe care ai făcut-o? Să facă ei minuni mai mari? Adevărat vă spun că mă duc și după ce voi fi la Tatăl, orice veți cere în numele meu voi face, pentru ca Tatăl să fie proslăvit. Cred că aici e cheia. Cred că aici e accentul cel mai important. Minunile nu să scoată în evidență puterea ucenicilor de a săvârși minuni,
minuni nu ca să se uimească oamenii de cât de capacitați sunt cei ce l-au urmat pe Hristos, ci pentru ca Tatăl să fie proslăvit. Lucrări care să-L proslăvească pe Tatăl mai mult. Și prin har, da, Apostolul Petru a făcut minuni. N-am citit nicăieri în Evanghelie că umbra Domnului Hristos ar fi vindecat pe careva. Dar am citit că acolo unde Petru trecea, pe unde ajungea, Dumnezeu prin el, pentru slava Tatălui și pentru lărgirea împărăției, săvârșea minuni, după cum a promis Domnul Hristos înainte de înălțare. E mare promisiunea pe care Mântuitorul o face. Pregătește un loc și se întoarce. E deosebit de liniștitoare, de benefică pentru sufletul credinciosului. Promisiunea că deși el a plecat, ucenicul lui nu rămâne singur, un mângâietor îl va însoți în permanență. E încurajatoare în fața provocărilor omenirii și în fața luptelor care există în lumea de aici. Să știi că orice va cere de la Tatăl, va face pentru slava Tatălui atunci când ești înaintea Lui în rugăciune, când sunt în rugăciune. E importantă înălțarea Domnului Iisus la cer din perspectiva asta a promisiunilor Mântuitorului, pentru că înălțarea Lui la ceruri atestă faptul că tot ce a promis va împlini. Autorul Epistolei către Evrei, în capitolul 6, în versetele 19, 20 și următoarele, ne spune că El e Cel care stă înaintea Tatălui și mijlocește pentru cei ce sunt ai Lui. Și fie că au parte de furtuni și de încercări în viață, fie că au parte de biruințe și de bucurii, mijlocitorul care este la Tatăl, marele preot care stă la dreapta Tatălui și mijlocește, asistă în permanență pe cei ce sunt ai Lui și se încred în El. Binecuvântat să fie numele Lui. Amin. Înălțarea Domnului Iisus la cer este importantă nu doar din perspectiva asta a promisiunilor, ci și din prisma sau din perspectiva priorităților pe care Mântuitorul le are. Citim în Faptele Apostolilor, în pasajul din dimineața aceasta, că după patima lui, spune Luca, cât se poate de normal pentru un istoric, fără să înflorească, fără să împopoțoneze adevărul, timp de 40 de zile s-a arătat deseori ucenicilor și a vorbit cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. După patimă, înainte de înălțare, în timpul celor 40 de zile, prioritatea Mântuitorului a fost să vorbească, să le aducă aminte. Le-a dat poruncile sale ucenicilor săi pe care i-a ales, dar în timpul acesta de 40 de zile, subiectul pe care l-a dezvoltat a fost împărăția lui Dumnezeu. Și nu avem relatate în Evanghelii sau în Cartea Faptele Apostolilor toate mesajele pe care Mântuitorul le-a spus în cele 40 de zile despre împărăția lui Dumnezeu. Dar din reacția ucenicilor, din răspunsul lor, înțelegem cât de important a fost pentru el împărăția lui Dumnezeu. Ca un răspuns la prioritatea asta din discursul Mântuitorului în timpul celor 40 de zile, ei îl întreabă: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Dumnezeu? Împărăția lui Israel? Și aici e o confuzie. El le vorbea despre împărăția lui Dumnezeu, ei credeau că vorbește despre împărăția lui Israel. Și Mântuitorul spune: nu, împărăția lui Dumnezeu e mai mult decât împărăția lui Israel. Nu-i treaba voastră când va fi restaurată împărăția lui Israel.
Nu-i treaba voastră să știți viitorul, să înțelegeți vremurile sau soroacele. Nu-i treaba voastră, pe acestea Tatăl le-a păstrat pentru sine. Treaba voastră e însă să înțelegeți că împărăția lui Dumnezeu e o prioritate pentru împăratul acestei împărății, pentru Domnul acestei împărății. Ce îmi place în dialogul acesta dintre Domnul Iisus și ucenici, din ziua înălțării și din zilele acestea de după patima Lui, e adresarea pe care ucenicii o au vis-a-vis de Domnul Iisus. El vorbește despre împărăția lui Dumnezeu, ei au nelămuriri și întreabă și spun, Doamne, în vremea asta? Vedeți? Ei sunt ucenicii pe care i-a ales. Pe umerii lor a așezat sarcina expansiunii împărăției, ducerea Evangheliei până la marginile pământului. Ei erau prietenii lui, așa i-a declarat el. Ei erau cei în care el și-a pus nădejdea pentru lărgirea împărăției lui Dumnezeu pe pământ. Ei erau aceia care au mâncat cu el, și-au băut, au dormit cu el. Și totuși, ei când vorbesc cu el, nu-i spun pe nume. N-au ajuns atât de familiari cu Mântuitorul, încât să-și permită să-i spună, Iisuse, în vremea asta ai să așezi împărăția lui Dumnezeu? Pentru ei, chiar dacă au știut că sunt prietenii lui, el a rămas Domn. Doamne! Și asta cred că e adresarea cea mai corectă și cea mai biblică atunci când vorbim despre Domnul, despre Mântuitorul nostru sau cu El în rugăciunile noastre. El a coborât la noi, s-a făcut asemenea nouă, dar El nu e om. El e Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat. El e om, da, 100% a experimentat toată natura noastră umană, dar El este Dumnezeu. Și respectul pe care îl arătăm Domnului Hristos ca Dumnezeu se vede și din felul în care ne adresăm. Fie în rugăciuni, fie atunci când vorbim despre El cu alții. El este Domnul nostru, Mântuitorul nostru, Dumnezeul nostru. A fost prioritate pentru Domnul nostru să vorbească lucrurile privitoare la împărăție. Nu la escatologie, deși și pentru ucenici a fost tentant să știe cum va fi viitorul, când, ce. Mântuitorul spune nu asta. A fost prioritar pentru el să vorbească despre împărăție, deși ar fi vrut probabil să știe mult mai multe alte lucruri. Mereu și mereu a așezat împărăția înainte de orice. Mă întreb, oare lucrurile privitoare la împărăție au rămas o prioritate și pentru cei ce spun că sunt ucenicii al lui Hristos în mileniul 3? S-a dus să pregătească un loc ucenicilor săi. Mijlocește la Tatăl pentru toți cei ce sunt ai Lui. A făgăduit că va răspunde rugăciunilor tuturor celor ce voiesc ca Tatăl să fie preamărit și înălțat. A promis asistență și ajutor. Dar oare cât de importantă este împărăția pentru ucenicii de astăzi? Cuvântul ne învață și spune, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Și apoi, celelalte lucruri vor fi date de Dumnezeu, va da Dumnezeu care poartă de grijă și la păsările cerului și așa mai departe. Mă tem că prioritatea asta a împăratului împărăției de multe ori suferă printre supușii împărăției. De multe ori împărăția lumii acesteia, împărăția lui Israel,
devine prioritară și împărăția lui Dumnezeu secundară. Dacă ar fi să ne uităm la care sunt subiectele care sunt cele mai studiate astăzi printre credincioși, ce credeți că am găsit? Subiecte legate de împărăția lui Dumnezeu? Sau subiecte legate de viitor, de Apocalipsa, de scenarii apocaliptice? Despre ce s-a scris mai mult în ultimii 10 ani? Despre vremuri și soroace sau despre împărăție? 40 de zile a vorbit cu ei lucruri privitoare la împărăție. Atunci când ei au încercat să devieze discuția, când ei au încercat să aducă în discuție alte subiecte, el spune nu. Tot împărăția e prioritară. Apoi, tot aici, în pasajul din dimineața aceasta, de la începutul cărții Faptele Apostolilor, o altă prioritate a Mântuitorului este mărturia Evangheliei până la marginile pământului. Nu vremurile și soroacele, nu când va fi așezată și reașezată împărăția lui Israel, nu cine va conduce și cine nu, lumea asta, nu cum va fi Apocalipsa pe pământ, ci voi veți primi o putere să fiți martori ai împărăției lui Dumnezeu. Să fiți martori care duc vestea bună a Evangheliei, să fiți martori care lărgesc împărăția lui Dumnezeu câștigând suflete din păcat. Asta e prioritate. Începând din Ierusalim, aveți la dispoziție putere, aveți la dispoziție însoțire ca să fiți martori, începând din Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Și asta e important pentru împăratul împărăției. Nu alte cele. Din asta să faceți cel, din asta să faceți scop. Evangelizarea lumii e mai importantă ca orice. Și pentru că Mântuitorul s-a dus să pregătească loc, împărăția lui Dumnezeu ar trebui să câștige suflete în fiecare zi, ca El să pregătească tot mai mult loc pentru cei ce sunt câștigați în împărăție. Cel ce a creat toate lucrurile, Cel ce a dus în ființă pământul și omul, universul întreg, e preocupat de un loc în împărăție pentru orice suflet omenesc care poartă chipul său, pentru orice suflet omenesc care are suflare de viață din suflarea lui. Cel ce s-a înălțat la ceruri, a lăsat în urmă, în seama ucenicilor, în seama urmașilor săi, ca o prioritate, dezvoltarea împărăției prin câștigarea de suflete pe pământ. El spune, asta e misiunea voastră. Ăsta e mandatul pe care îl aveți. De la asta să nu vă abateți. Asta e lucrarea pe care o las să o faceți. Frați și surori, încă nu s-a întors. Încă nu a venit să-și ia mireasa pe nori. Încă nu s-a arătat Domnul cel care s-a înălțat. Încă ne mai dă har să mai câștigăm suflete pentru El. Pentru asta, eu și dumneatale ar trebui să facem prioritate zilnică din a vesti Evanghelia. Mai important decât orice altceva. Mai important decât viața și sănătatea însăși. Să pot să vestesc Evanghelia celor care au atâta nevoie de ea, ca Dumnezeu, prin puterea Evangheliei, să nască oameni din nou pentru împărăția sa. Asta a fost prioritate pentru Mântuitorul. Le-a spus cât se poate de clar. Împărăția lui Dumnezeu se bazează pe lucrarea de evangelizare, de mărturisire, de depunere a mărturiei înaintea lumii întregi. Și când lucrarea asta va ajunge la marginile pământului și când numărul de plin al neamurilor se va împlini, când Dumnezeu va hotărî că toate vremurile și soroacele s-au împlinit până la ultima
frântură de slovă, atunci acest Iisus care s-a înălțat la cer va reveni. În același mod în care s-a înălțat, în același loc din care s-a înălțat, același Iisus, Domnul și Mântuitorul nostru. Așa spun mesagerii lui Dumnezeu. A fost prioritate pentru el să împlinească tot planul Tatălui, să nu se abată, să se înalțe la ceruri, să pregătească loc, să aștepte ca împărăția lui să se dezvolte. Și când toate lucrurile vor fi desăvârșite, așa cum le-a rânduit, se va întoarce. Și asta va fi marele har de care vor avea parte toți cei ce sunt ai Lui. Mă rog lui Dumnezeu să ne facă parte nouă și celor dragi ai noștri de harul de a fi cu El în împărăție și cu toți cei ce au așteptat de-a lungul veacurilor revenirea Domnului pe norii cerului. Mă rog ca niciunul din noi, din cei ce ne sunt dragi, să nu lipsim de la evenimentul care va veni. Amin. Înălțarea Domnului e importantă din perspectiva promisiunilor, e importantă din perspectiva priorităților pe care Domnul le-a avut cu privire la împărăție și înălțarea Domnului este importantă și din perspectiva prietenilor Lui, din perspectiva ucenicilor. La sfârșitul Evangheliei după Luca, evanghelistul ne spune că înălțarea Domnului Iisus în fața ucenicilor săi pe muntele Măslinilor înspre Betania a produs în inima ucenicilor bucurie. Ei s-au întors cu bucurie de pe muntele Măslinilor. Despărțirea nu e ușoară. Eu n-am văzut pe nimeni să se despartă de cineva cu bucurie. Și oameni care se duc să conducă pe cineva la tren și știu că se văd peste câteva zile, dacă se iubesc, nu se despart ușor. Despărțirea e dureroasă de fiecare dată, chiar și dacă e vorba de o perioadă scurtă de timp. Cred că a fost tulburare și durere în inimile ucenicilor Domnului Iisus. Dar după ce l-au văzut înălțându-se la cer, Luca spune, s-au întors acasă cu bucurie și s-au dus în camera de sus. Ce se întâmplă în camera de sus? Spune aici, Luca, toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune și în cereri, împreună cu femeile, cu Maria, mama lui Iisus și cu frații lui. Au înțeles că Domnul nu va mai apărea și mâine și poi mâine. Nu va mai discuta cu ei lucruri despre împărăție și peste 5 zile sau peste 8 zile, cum s-a întâmplat. Au înțeles din felul în care s-a înălțat că atât a fost prevăzut să-L vadă. S-au adunat în camera de sus și stăruiau cu un cuget în rugăciuni și cereri. Înălțarea Lui pentru ei a produs unitate și a provocat rugăciune. Până aici, până în urmă cu câteva zile, El le vorbea despre împărăție și ei se certau că nu știau care să fie cel mai mare. El le vorbea de împărăție și ei trăgeau sforile care să stea la stânga și care să stea la dreapta. Acum nu le-a mai trebuit nici la stânga, nici la dreapta, nici mai mare, nici mai mic. Acum erau toți un cuget. După înălțarea Lui, toți erau un cuget, un gând. N-a venit încă manifestarea pogorârii Duhului Sfânt de la Rusalii. Chiar înainte de Rusalii, ei erau cu un cuget acolo, în camera de sus. Și cred că asta este cheia marilor binecuvântări de care au avut parte Sfinții Apostoli.
Faptul că au devenit una în Hristos. Una în Domnul. Dragii mei, înălțarea Domnului Iisus pentru prietenii Lui a produs unitate și asta a fost cheia binecuvântărilor și forța cu care ei au început să lucreze la expansiunea împărăției. Mi-a plăcut mult în dimineața asta și faptul acesta. Câțiva dintre noi am strigat către Domnul și am cerut unitate. Deși îndemnurile n-au fost în sensul acesta. Dar înălțarea Domnului aduce și asta. Are nota asta. După ce El s-a înălțat, ei au devenit una în El și în numele Lui au putut să facă mari sprăvi. Și erau uniți în cuget și erau uniți în rugăciune și cerere înaintea lui Dumnezeu. El le-a promis că ce vor cere de la Tatăl în numele Lui le va da, ca Tatăl să fie proslăvit, preamărit, și acum ei au început să pună în practică cereri și rugăciuni. Și cred că înălțarea Domnului Iisus la ceruri și faptul că sărbătorim înălțarea Domnului ar trebui să ne motiveze și pe noi astăzi la o asemenea trăire, la o asemenea unitate, la o asemenea viață de rugăciune, de stăruință în rugăciune și cereri. Nu-i rugăciunea cenușăreasa serviciilor divine ale bisericii. Nu-i mai puțin importantă rugăciunea decât studiul biblic și nici studiul biblic mai important decât rugăciunea. Nu-i serviciul divin mai important decât serviciul divin de la ora de rugăciune. N-ajung la rugăciune, ajung la serviciul divin și destul. Nu-i destul. Rugăciunea e forța bisericii. Și mulți preferă să facă de toate, numai să nu se roage. Orice, numai la rugăciune, lasă că tot rugăciunile alea, tot cuvintele alea, tot. Cred că Mântuitorul, Cel care mijlocește la Tatăl, nu se poate plictisi niciodată de rugăciunile copiilor Lui. Cred că ce-a oferit putere, dinamica aia explozivă a Bisericii lui Hristos de la început, este tocmai unitatea lor în rugăciune. Cu un cuget în cereri și în rugăciuni au stat înainte Domnului. Și atunci când 2, 3 se învoiesc pe pământ să ceară, eu, spunea El, le voi da. Când 2 sau 3 se învoiesc din toată inima, cu un gând, cu un cuget, în deplină unitate, eu voi ști, eu le voi da. Pentru că eu am toată puterea în cer și pe pământ. Lipsește pe undeva în mileniul 3 puterea? Se întreabă unii ce are de făcut biserica pentru mai multă relevanță în lume? Aici e răspunsul. Unitatea în cereri și rugăciune îl aduce pe Domnul în acțiune. Și încă un gând. Pentru prietenii Lui, lucrurile s-au schimbat, s-au transformat radical după înălțare. Dar prietenii Lui în ziua înălțării au avut parte de o întrebare din partea mesagerilor cerești. Îngerii întreabă, de ce stați? Și vă uitați. De ce stați? A discutat cu voi lucruri despre împărăție, v-a dat poruncile, v-a făcut promisiunile, le-ați înțeles, sunt pentru voi.
El s-a înălțat, v-a spus și aveți de făcut. Acum, de ce stați? De ce vă uitați? Acum nu-i mai timp de stat, nu-i mai timp de pierdut. Una în cuget, una în gândire, una în rugăciune, una în misiune. Nu mai stați. Ce ați auzit, ce ați văzut, mărturisiți. Așa au făcut. După 10 zile, la Cincizecime, când poporul era adunat cu miile în curțile templului, au depus mărturia care a zguduit lumea și istoria. Apoi mereu și mereu, neobosiți. Mă gândesc la Apostolul Petru. L-au întemnițat ca să nu mai vestească Evanghelia. Îngerul l-a eliberat, s-a dus la ei lui, le-a spus că e liber, a doua zi a fost iar în templu făcând același lucru, vestind Evanghelia. Mă gândesc la Apostolul Pavel. A plecat în misiune și a scufundat o corabie. Nu-i nimic, a luat alta. S-a scufundat și aia. Nu-i nimic, a luat alta. Unii nu s-ar mai fi suit în viața lor pe corabie după ce au trecut printr-un naufragiu. Ar fi căzut în depresie, că, vai, cum mă lasă Domnul să trec prin valuri. Când au înțeles că nu-i vreme de pierdut, că împărăția trebuie să se lărgească și că atârnă de ei, uniți în rugăciune un cuget și un gând, au fost gata să ducă Evanghelia până la marginile pământului. Au scrutat orizontul, de unde e marginea lumii lor. Și au tins să ajungă până acolo. Unul până în India și altul până în Spania și altul până în Etiopia și fiecare unde l-a trimis Domnul. Nu știu care-i marginea lumii noastre. Nu știu care-i orizontul lumii tale. Dar dacă ești un ucenic al lui Hristos, de ce stai și te uiți? Prea mulți stau să se uite, să vadă când vine Apocalipsa. De ce stați și vă uitați? Nu-i vreme de stat. Va veni când Domnul va hotărî și nimeni nu poate să-i schimbe planurile sau să-i le încurce. Dar până atunci, de ce stați? Nu stați și vă uitați. El s-a dus să pregătească loc, El s-a dus să împlinească promisiunile. Voi până la marginile pământului, zi de zi, Evanghelia. Duceți vestea bună. Căutați să smulgeți suflete din păcat, din iad, din împărăția întunericului. Aduceți-i la lumină, aduceți-i în împărăția lui Dumnezeu, ca să fie proslăvit Tatăl din ceruri și noi să ne bucurăm de lucrarea Harului lui Dumnezeu în generația noastră. Amin.